Avem ceva nou pentru voi de la Mr. Juve și Denisa. Deci, să începem. Asta e pentru toți cacicari în serie, number one în meserie. De unde și vorba, hoțule prins, e negustor cinstit. Ia știu că ai, poate două sau poate trei, unul țitor pentru mine, celălalt pentru femei. Îmi salteară în turniș și vreau câteva cartele ascunse sub cuvânt. hai că exagerezi. Nu știu despre ce vorbești și nu înțeleg de ce îmi caut vină atunci când te plictisești. Că faci așa numai când ești cu mama ta sau când vine la noi ca să nu plie până de om. Se vede pe fața ta, telefoane știu că ai, poate două sau poate trei, unul țitor pentru mine, celălalt pentru femei. Telefoane știu că ai, poate două sau poate trei, unul țitor pentru mine, celălalt pentru femei. Nu te mai uita așa la mine că se merg cu soacră mea și mă enervezi. Că a spus tu amar, tu ce tot avere. Eu zic să cauți toată casa, s-o dai peste casă, că poate ai norocul să găsești pentru una pentru una. Asta s-o crezi numai tu, când am căutat. Mai caută. Te-am murit în seară și-am văzut de unde Ai visat. se vede pe fața ta. Telefoane știu că ai, poate două sau poate trei, unul țitor pentru mine, celălalt pentru femei. Telefoane știu că ai, poate două sau poate trei, unul țitor pentru mine, celălalt pentru femei. Hai să vezi ceva, ia cum li se văd ochii. Uită-te, ia. Ia. Uită-te cum li se văd ochii. Ia. Uită-te la ochi, stai. Uită-te la ochi.
Așa voastră
Mai bătăute, lasă, lasă, lasă! Hey! Și pentru Vasi, băi! Vasi! Manele e suflet, manele! Dați că nu știu! Unu, doi, trei, doi, unu, doi,